Băi, este Maria și astăzi am revenit la un nou vlog. Astăzi să plecăm la solar după tabletă. Dar vreau să vă zic că vedeți ce va urma. Noi deja am fost, s-a făcut și seară și veți vedea ce va urma după aia. Vă zic vizionare plăcută, pa, pa! Până femeia trec pe modul silențios. Postează pe Insta, vrea să mă facă gelos. O să fiu gelos când am Maria? Vlog în vlog. Postează pe Insta, vrea să mă facă gelos. O să fiu gelos când am buzunarul gros. Îmi permit orice, cumpăr totul, banul jos. Bine boss, ai tupeu, ai orgoliu. Dar buzul Iubesc, tată m-ai învățat să fac singur banii. Când tu erai plecat pe afară, m-au crescut golanii. Dar mama m-a învățat de respect. Eu acasă nu am ce face și nu m-am să mă pun să editez vlogul tău. Deci nu mă fac bani, nu mă iubeau nici frații. Acum mă plac și dușmani. Fă cu mâna, fă cu mâna. Tot e frig. Aici este și cu Alexia. Ești cameramanul ei. să mai fiu zbardoi când mi-au luat mințile banii. Cu cine să mă mai cer că mă iubesc și dușmanii. Am intrat peste un trepăr și dormeam brațe cu mami. Cum să nu fiu haladic că Mama, i-am ocărat până aici. Nu am fost în pat! Și închide, stai să închide. Nu, bun, hai. Stai că trebuie să facem și tagmail. Să vedem mai bine cu lumina. Oh. Nu te uita așa fac vlog, el cu lumină se filmează. Zici că e mort. Nu, fără lumină, Maria, că nu e așa fain. Stai să facem tagmail-ul și să-l editez și pe ăla.
Stai să vin mai aproape. Du-te mai... Nu, stai cu spatele la ăla. Nu așa. Stai așa. Și arată tableta așa. Așa, nu așa pe margine, așa sus. Fac așa. La tabletă ca și cum... Uite-te la mine odată. Hai. Sora, prins luminile și înseamnă că e ora 10. What the fuck? A, nu. La ora 5 centimetri. La ora 6. Ora 7 deja. Cât e? 7? Mhm. E chiar 7? E 6, mă. Bineînțeles că pe mine nu mă bag în acest vlog, dar ce mă filmezi tu. La casa aceea. Vezi că vine mașina. Mai învățite. M-a ajuns. Deja. Uite acolo, luna. Stai, așa, la vale. Stai așa, să fac tagmele lui Bergen. Vreau să faci poze blurate. Adică așa. Sper că o ieși ceva. Hai să fac și pe una. Să fac și pe una. Uite o gumă, nu vrei gumă? Uite. Fără să știe. Dacă te cred unde ai găsit-o? Buzunar. Asta e buzunarul lui mami. Bă, dar nu două. Jumate am. Mai ești tu jumate. Atunci nu se prinde. Jumate! Rupe în dinți. Ce? Jumate rupe-o. Da-mi-o. Like, share, subscribe și noi ne vedem data viitoare.